Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre cultivarea rozmarinului. Am primit multe întrebări din partea dumneavoastră legate de acest subiect și vă mulțumesc pentru că, datorită întrebărilor dumneavoastră, apar subiecte noi. Rozmarinul este cunoscut încă din antichitate. Este o plantă medicinală. În ziua de azi, de asemenea, se folosește ca și un condiment extraordinar pentru preparate din pește, pentru preparate din carne, pentru salate, supe, sosuri și, de asemenea, în industria cosmetică. Această plantă este folosită foarte mult în ziua de azi. Iată, această plantă este universală și foarte mult folosită. Această plantă provine din zona mediteraneană, îi place clima caldă, nu suportă gerul. Atunci când temperaturile sunt foarte scăzute, această plantă poate îngheța. Dar aici vom ajunge puțin mai târziu. În zona noastră, această plantă devine din ce în ce mai populară și mulți oameni o cultivă în case, în ghivece sau chiar și în grădină, în câmp deschis, dacă clima permite acest lucru. Care sunt cerințele principale ale acestei plante? Cerințele principale sunt câteva. Ca orice plantă, rozmarinul are cerințele lui față de sol, față de umiditate, față de lumină și față de temperatură. Dacă vă mai aduceți aminte, am mai vorbit despre o plantă mediteraneană și anume despre laur, adică despre dafin. Și această plantă, de asemenea, provine din aceeași zonă. Așa că atunci când ne gândim la rozmarin, la condiții de care are nevoie rozmarinul ca să crească frumos și sănătos, trebuie să ne gândim și la dafin. Pentru că aceste plante, fiind din aceeași zonă, au cam aceleași cerințe și față de sol, și față de temperatură, de lumină și de umiditate. Iată care sunt cerințele rozmarinului față de sol. Solul trebuie să fie foarte bine drenat. Dacă aveți un sol nisipos, este perfect. Dacă aveți probleme cu solul, dacă solul dumneavoastră este lutos sau argilos, în cazul acesta, la plantarea rozmarinului, în acea groapă de plantare, trebuie să adăugați nisip, compost, vermicompost, să amestecați foarte bine toate aceste ingrediente și să umpleți bine groapa cu aceste ingrediente, cu nisip, compost sau vermicompost. Pentru că rozmarinului nu-i place atunci când apa se adună în zona rădăcinilor, pentru că acest lucru poate dăuna plantei și chiar planta poate muri din cauza excesului de apă. Aceasta este prima cerință. A doua cerință este față de lumină. Atunci când plantăm rozmarinul nostru în grădină, trebuie să alegem un loc cel mai bine însorit. Dacă aveți un loc unde soarele bate toată ziua, să știți că acela este locul potrivit pentru rozmarin. Dacă îl veți planta la semi-umbră sau chiar la umbră, veți observa că crenguțele acestuia se subțiază, se alungesc și cu siguranță planta va suferi din cauza lipsei de lumină. Așadar, a doua condiție este că locul trebuie să fie cât mai însorit. Următoarea condiție este față de umiditate. În general, rozmarinul crește în acele locuri unde, dacă pământul este nisipos, ce ne spune acest lucru? Că apa nu stă acolo, pentru că nisipul nu menține apă și apa trece prin nisip foarte repede și atunci solul este uscat. Și acest lucru ne spune că rozmarinul nu este deloc pretențios față de apă. În unele cazuri, acesta se poate planta și nu se udă niciodată, doar cu ploaia. Așadar, în această privință nu trebuie să ne facem griji. Doar după transplantarea acestuia în grădină, trebuie să-l udăm bine, ca el să se prindă bine, să se înrădăcineze bine și pe urmă îl putem uda dacă este foarte cald. Cu siguranță îl putem uda o dată pe săptămână sau o dată la 2 săptămâni în funcție de temperatură. Și iată că ultima condiție pe care ar trebui să o respectăm dacă dorim să cultivăm rozmarinul în grădină este temperatura. Rozmarinul, așa cum am spus mai devreme, preferă acele locuri, acele zone unde este cald. Și iarna, rozmarinul nu suportă înghețul. Important este ca pământul în zona rădăcinilor să nu înghețe, pentru că acest lucru va duce la moartea plantei.
Dacă în zonele dumneavoastră temperaturile minime pe timp de iarnă sunt -3, -5 grade, atunci puteți liniștiți să cultivați rozmarin în grădină și nu trebuie să vă faceți griji. Însă, dacă temperaturile în grădinile dumneavoastră coboară sub 5 grade și se mențin la -10 sau poate -20 de grade și aceste temperaturi se mențin perioade mai lungi, ceea ce va duce cu siguranță la faptul că pământul va îngheța, atunci să știți că nu trebuie să cultivați rozmarinul în grădina dumneavoastră, ci mai bine să optați pentru cultivarea lui în ghivece. Îl țineți în ghiveci, în casă, pe timp de iarnă îl băgați în casă, țineți într-o încăpere cu temperatură între 5-10 grade maxim, mai mult nici nu trebuie, pentru că în așa fel îi veți crea o iarnă artificială, adică acea iarnă pe care o are acolo la el, unde este patria lui, da? Și atunci este de ajuns să țineți într-o încăpere neîncălzită și să știți cu cât temperatura este mai scăzută, cu atât rozmarinul va avea nevoie mai puțin de lumină. Adică, dacă aveți, de exemplu, un beci, atunci puteți să țineți în beci, liniștiți, puteți să îl țineți în beci pe timp de iarnă. Chiar dacă acolo este întuneric, dar să știți că acolo și temperaturile sunt scăzute. Important este ca în beciul dumneavoastră temperaturile să nu coboare sub 0 grade. Iar dacă îl țineți undeva în casă, este de ajuns să-l țineți într-o încăpere neîncălzită și este de ajuns și este foarte bine. Chiar se recomandă călirea rozmarinului pe timp de iarnă, pentru că așa îi creăm o iarnă artificială, el intră în perioadă de repaus și așa va fi mai sănătos și de asemenea acest lucru îl va ajuta să înflorească, pentru că se întâmplă dacă rozmarinul este ținut în casă pe toată perioada anului, atunci și temperaturile sunt peste 20 de grade, în cazul acesta rozmarinul nu va intra în perioada de repaus, nu va avea perioada de repaus și s-ar putea să nu înflorească. Iată ce se mai poate întâmpla. Mai departe, iată, acestea sunt condițiile. De asemenea, dacă îl plantați în grădină, trebuie să știți că locul pe care îl alegeți trebuie să fie ferit de curenți de aer rece. Eu am plantat rozmarinul meu lângă gard, pentru că acolo este cel mai însorit loc, gardul fiind din beton se încălzește, ține mai cald plantei și atunci nici pământul nu îngheață pe timp de iarnă și iată că este primul an de când l-am plantat primăvara trecută și voi vedea cum va trece peste iarnă. Dar eu zic că nu se va întâmpla nimic, pentru că și la noi temperaturile pe timp de iarnă nu coboară foarte mult și dacă se întâmplă să coboare, sunt doar anumite episoade scurte și pe urmă iarăși se încălzește afară și nu este atât de grav, însă îl voi urmări. Mai departe, dacă doriți să îl țineți în casă și să-l cultivați în ghivece, trebuie să știți că și substratul trebuie ales cu grijă, având în vedere că rozmarinul are nevoie de un bun drenaj. În primul rând aveți grijă ca vasul în care îl veți ține are găuri de drenaj cât mai multe și cât mai mari, ca apa să nu stea acolo în zona rădăcinilor, ca ea să iasă ușor. Și îl udați o dată pe săptămână, o dată la 2 săptămâni, în funcție de, iarăși, temperatură. Pentru că cu cât mai ridicată este temperatura, cu atât mai des trebuie să udăm orice plantă. Și cu cât mai joasă este temperatura, cu atât mai rar udăm planta. Atunci când pregătiți substratul dumneavoastră, v-aș recomanda totuși să cumpărați un substrat din magazin, cumpărați pământ universal sau turbă sau orice să fie cumpărat. De ce? Pentru că dacă luați pământul dumneavoastră din grădină, în cazul acesta el se va tasa cu timpul, fiind în ghiveci, și acest lucru va dăuna plantei. Și atunci apa nu va trece bine, nu va trece ușor, apa va stagna, se va aduna acolo în zona rădăcinilor și rozmarinul va suferi. Așa că alegeți, mai bine cumpărați un sac de substrat, de pământ universal sau ce găsiți dumneavoastră, îl amestecați cu vermicompost, mai adăugați și cam o treime din toată acea masă pe care ați pregătit dumneavoastră, o treime adăugați vermiculit sau agroperlit
și acest lucru va ajuta să facă substratul dumneavoastră mai afânat și va ajuta și rozmarinul dumneavoastră să se simtă mai bine. Iată, așa puteți să pregătiți un substrat și plantați rozmarinul dumneavoastră și urmăriți rădăcinile cu siguranță, o dată pe an, o dată la 2 ani, depinde cât de repede va crește rozmarinul dumneavoastră, trebuie să-i schimbați ghiveciul. Ghiveciul la rozmarin se schimbă ca la orice plantă. Scoateți din ghiveci mic, puneți într-un ghiveci mare și completați golurile cu un substrat care este exact același ca și acel substrat pe care l-ați pregătit inițial. Acum, înmulțire. Cum se înmulțește rozmarinul? Rozmarinul se înmulțește prin semințe, prin butaș sau prin marcotaj. Cel mai greu cu siguranță este înmulțirea prin semințe. Nu este greu, ci din cauza că nu toate semințele germinează, atunci rata de germinare este destul de mică. De aceea, în ziua de azi puteți cumpăra, de exemplu, o plantă gata în ghiveci, sau, de exemplu, puteți cumpăra de la magazin, de la alimentară sau de la un supermarket, puteți cumpăra crenguțe de rozmarin, dar atenție, trebuie să le alegeți cu grijă, ca ele să nu aibă putregaiuri, să nu fie uscate, să fie cât mai proaspete. Acest lucru se vede foarte bine atunci când le alegeți de la magazin. Sau, dacă, de exemplu, aveți prieteni care au deja această minunată plantă, puteți să le cereți câteva crenguțe, pentru că prin butaj această plantă se înmulțește foarte ușor. Chiar în apă simplă se taie crenguțe semi-lemnificate, se pun în apă, se rup toate frunzulițele din partea de jos, se pune într-un pahar sau un borcan cu apă și se ține cam o lună de zile și apar rădăcinile fără niciun fel de intervenție din partea noastră. Sau exact așa cum am făcut cu dafinul, dacă doriți puteți să vedeți, vă las linkul în descriere, exact același lucru putem face și cu rozmarinul. Am să vă las linkul și vedeți cum se procedează. Iată, dragi prieteni, că și așa se poate mulți rozmarinul. În general, rozmarinul se mulțește foarte ușor. Da, trebuie să așteptăm puțin. Nu toți butașii vor face rădăcini, dar majoritatea totuși vor face rădăcini. Și dacă aveți deja o plantă în grădină sau aveți prieteni care au o plantă în grădină, puteți să faceți și altfel. De exemplu, toamna, aceste plante se mușuruiază, adică se acoperă cu pământ. Și atunci, crenguțele de jos care intră în contact cu pământ fac rădăcini. Și în anul următor o să vedeți că acolo, în acel loc, vor fi rădăcini. Și pur și simplu cereți de la prietenii dumneavoastră acele crenguțe care au făcut rădăcini. Sau dacă nu găsiți astfel de crenguțe, luați pur și simplu crenguțele de jos, le lăsați pe sol, le acoperiți cu pământ și le lăsați așa. Și cu timpul, în câteva luni, veți observa că acolo au apărut rădăcini. Și așa și dumneavoastră veți avea planta dumneavoastră de rozmarin. Așadar, dragi prieteni, iată, ați văzut că rozmarinul este o plantă absolut nepretențioasă, nu are pretenții față de apă, solul trebuie să avem grijă doar să fie un drenaj foarte bun și, bineînțeles, lumină. Nu uităm de lumină, pentru că și în casă, dacă o ținem, trebuie să alegem cel mai însorit loc acolo și ținem ghiveciul cu rozmarinul nostru. Tocmai de aceea este de ajuns ca primăvara să îl mulțim, de exemplu, dacă îl ținem în grădină, să îl mulțim doar cu un strat de compost sau vermicompost și acesta va fi singurul îngrășământ pe care îl folosim. Pentru că, în general, rozmarinul crește în soluri foarte, foarte sărace. De 2 ori am zis foarte, ca să înțelegeți cât de grele sunt condițiile în care crește această plantă, se dezvoltă extraordinar, este de mărime destul de impresionantă, pentru că o tufă de rozmarin ajunge până la 2 metri înălțime, dacă are toate condițiile, așa că și dumneavoastră trebuie să țineți cont de acest lucru și să știți că este de ajuns să aplicați doar compost sau vermicompost primăvară și atunci veți ști că rozmarinul dumneavoastră este în siguranță și are tot ce îi trebuie. Am mai întrebat cineva: când se tunde rozmarinul? Rozmarinul se tunde primăvară, în luna aprilie.
Și așa, nu se recomandă să îl tundeți complet sau să lăsați doar puțin așa partea aceea lemnificată și restul, toate crengile care sunt verzi, să le tăiați. Nu este nevoie să efectuați acest lucru. Este de ajuns doar să tundeți vârfurile plantei, pentru că acest lucru va stimula dezvoltarea ramificațiilor și atunci tufa de rozmarin va fi mai bogată dacă faceți în felul acesta. Iată, dragi prieteni, plantă rozmarin, o plantă nu prea pretențioasă, aveți grijă doar dacă vă hotărâți să o plantați în grădină, să aveți condiții ca iarna, pământul să nu înghețe. În rest, este foarte ușor, este simplu să o îngrijim și iată că și la noi poate crește o astfel de plantă miraculoasă și pe care o folosim cu siguranță cu mare drag. Eu vă mulțumesc pentru întrebările dumneavoastră și vă rog să mai îmi puneți întrebări în comentarii, pentru că așa, datorită dumneavoastră, așa cum am zis, apar subiecte noi, apar materiale noi, pentru că eu trebuie întotdeauna să știu ce vă interesează și ce doriți, despre ce doriți să mai vorbim. Ca de obicei, vă aștept în comentarii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum și nu uitați să apăsați pe clopoțel. Și dacă considerați că acest material este interesant și că alți grădinari trebuie să îl vadă, lăsați un like. Iar eu vă mulțumesc, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!